Dacă o burtă proeminentă era în alte timpuri semn de bunăstare, acum a devenit dușmanul numărul 1 al bărbaților care vor să arate bine. Dorința de a topi grăsimea de pe burtă împinge mulți domni să apeleze la strategii îndrăznețe, dar nu neapărat câștigătoare. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să-ți dezvălui care sunt cele mai frecvente greșeli pe care le fac cei care vor să slăbească în zona abdominală. Sper să nu te regăsești la vreuna dintre categorii. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul meu. Îți propui să slăbești localizat. Sunt persoane care își doresc să dea jos grăsimea exclusiv de pe burtă, ca și cum ar sculpta într-un bloc de piatră și ar îndepărta surplusul fără efort. Din păcate, acest lucru nu este neapărat realist, deoarece zona corpului preferată de grăsime depinde de genetică și nu o poți modifica la comandă. Mai sunt și alți factori care influențează depunerea grăsimii pe burtă: stresul, vârsta, fumatul, alcoolul, genul. Nu este o regulă generală, dar de obicei bărbații sunt mai predispuși să adune grăsime în partea abdominală, în timp ce la femei se depozitează mai ales pe coapse sau șolduri. Faci zeci de abdomene zilnic. Așa cum spuneam mai sus, nu poți slăbi localizat, deci nu te baza exclusiv pe abdomene sau alte exerciții cu accent pe partea mediană a corpului. Impactul exercițiilor abdominale asupra arderii grăsimii de pe burtă nu este semnificativ. Îți poți tonifia musculatura în același timp cu slăbitul, însă este bine să variezi tipurile de antrenament pentru a-ți construi un corp puternic pe ansamblu și a avea o formă fizică bună. Mușchii consumă mult mai multe calorii decât țesutul adipos, care are un metabolism foarte lent, deci este în avantajul tău să-ți crești procentul de masă musculară. Dacă visezi la celebrele pătrățele, află că trebuie să ajungi la cel puțin la un procent de 10-12% grăsime corporală dacă ești bărbat, pentru ca musculatura abdominală să fie vizibilă. Apelezi la centuri, pastile și ceaiuri pentru slăbit. Se spune că transpirația este semnul că grăsimea plânge în timp ce spărsește corpul. Sună amuzant și motivant, dar transpirația presupune eliminarea de apă și săruri, misiunea ei principală fiind aceea de a răci corpul, nu de a transmite emoția grăsimii. Grăsimea nu se duce cu una, cu două și în niciun caz nu se teme de centuri de slăbit sau alte pilule promovate ca secretele unui abdomen tonifiat. Urmezi diete la întâmplare foarte restrictive. Ca să slăbești, trebuie să fii în deficit caloric, însă o reducere exagerată a porțiilor sau alimentelor preferate s-ar putea să nu te țină prea mult timp. Te abții o perioadă de la burgeri, cartofi prăjiți sau covriși, dar cât să reziști? Lucrează mai bine la cantitate și frecvență, adică redule și consumă mai multe legume, fructe, proteine de bună calitate, cereale integrale. Dietele cu nume extravagante s-ar putea să funcționeze o perioadă cât te menții în deficit caloric, însă sunt frustrante și greu de respectat pe termen lung. Neglijezi stresul sau lipsa somnului. Deși pare că slăbitul ține exclusiv de alimentație și mișcare, există și alte elemente care influențează pierderea kilogramelor de grăsime. Stresul și lipsa odihnei îți pot crește apetitul, în special pentru mâncăruri bogate în grăsimi și carbohidrați rafinați. Unele studii au arătat că și o singură noapte fără somn încetinește metabolismul în ziua următoare, deci asigură-te că te odihnești suficient și combați stresul prin activități relaxante, plimbări, ieșiri în natură, meditație, hobby-uri. Alte hobby-uri decât mâncatul, să ne înțelegem. Îți lipsește un plan. Decizia de a da jos burta are nevoie de un plan cu pași concreți pentru a se întâmpla în realitate. Motivația s-ar putea să nu funcționeze în fiecare zi, mai ales când îți sărbătorești prietenii sau când te întorci obosit de la serviciu. Lucrează cu un nutriționist pe partea de alimentație și cu un antrenor personal pentru activitate fizică, astfel încât să ai un plan realist care să se muleze pe obiectivele tale, pe stilul de viață și, nu în ultimul rând, pe preferințe. La final, hai să tragem câteva concluzii. Dincolo de aspect, prea multă grăsime abdominală are consecințe periculoase pentru sănătate. Un strat generos de grăsime în zona abdomenului poate indica exces de grăsime viscerală, care crește riscul de accident vascular cerebral, boli cardiovasculare și diabet zaharat tip 2. Așadar, este bine să iei măsuri pentru a ajunge la o greutate sănătoasă și a o menține pe termen lung. Concentrează-te pe factori asupra cărora ai control, cum ar fi alimentația, exercițiile fizice, managementul stresului și odihna. La Centrul Superfit îți pun la dispoziție programe personalizate de nutriție și sport ca să slăbești sănătos, mai ales grăsime și mai puțin masă musculară, fără înfometare sau diete absurde. În plus, îți poți susține slăbirea cu programe de îngrijire și tonifiere pentru un aspect sănătos al pielii și cu sesiuni de psihoterapie dacă treci prin momente dificile. Fă-ți o programare și hai să începem! Sper că aceste informații ți-au fost de folos.
Dă un like acestui clip și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.